Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Așa că tuturor, bun venit pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur ca de fiecare dată să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu trebuie să uitați un lucru important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Așa că, dragilor, luați decât acele mesaje care resonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care alte energii, care au o legătură mai mare sau mai mică cu Zodia Berbec. Așa că, dragilor, dacă aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Berbec, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă pentru voi din cartea voastră natală. Și vom începe această lectură cu energia voastră. Care este energia voastră în momentul în care urmăriți această lectură? Și avem hrănire. Se pare că în acest moment ai făcut o alegere, zic eu destul de bună, să-ți hrănești poate spiritul, să-ți hrănești poate mintea, corpul, să-ți hrănești poate valorile. E posibil pentru unii dintre voi să simțiți că ceva în organismul vostru nu funcționează cum trebuie. Ar trebui poate v-ați dat seama că trebuie să acordați un pic mai multă atenție sănătății. Cumva organismul atunci când are o problemă încearcă să ne transmită niște mesaje. Vă dau un exemplu care mi se întâmplă mie personal. Am momente când simt nevoia, de exemplu, pe o perioadă relativ scurtă de timp, dar simt nevoia să mănânc foarte multe verdețuri. În general legume, fructe verzi. Am perioade, pur și simplu. E ca și cum organismul îmi cere lucrul ăsta. Cum am perioade, de exemplu, când simt nevoia să mănânc, nu știu, ciocolată. Nu sunt o mâncătoare de ciocolată, chiar așa în mod normal, nu îmi place foarte mult ciocolata, dar am momente când pur și simplu simt nevoia să mănânc ciocolată. Sau derivatele care mai sunt din acest minunat fruct care este cacao. Arborile de cacao. Bun, deci sunteți într-o energie în care ori organismul vă dă niște semne pe care ar trebui să le luați în calcul și să vedeți care este, dacă este vreo problemă sau nu. Probabil, nu știu, ori cu sistemul digestiv sau ceva endocrin, aș spune. Sau pur și simplu sunteți într-o perioadă în care nu vreți altceva decât să vă hrăniți spiritual, să vă vindecați din punctul ăsta de vedere mental, spiritual și să simțiți poate mai acut nevoia, nu știu, poate de a merge în locuri mai liniștite. Unii chiar pot avea tendința de a merge pe la locuri de cult, mănăstiri, biserici. Da, în general, pentru a vă reîncărca din punct de vedere spiritual. De asemenea, avem numărul 7, care ne vorbește de înțelepciune. Ne vorbește de inteligență, de acel caracter mai ferm, mai hotărât, de o gândire foarte profundă. De asemenea, sigur, ne vorbește de spiritualitate, nu? Avem un 7. Și de un puternic simț de observație. Cum de asemenea ne mai poate vorbi și de intuiție. Așa că dacă nu trebuie să vă ascultați corpul, cel puțin ascultați-vă intuiția, da? Cumva simțiți că când ceva nu este în regulă, da?
Haideți să vedem pe partea asta profesională cum stați, dragilor, în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Viața profesională pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă. Ce alunecă. Sper că se văd. Bun, dragilor. Pe plan profesional aș spune că ești într-un loc de muncă unde nu prea-ți convine situația. Și ai decât două variante simple și late și cred că ți-ai dat seama foarte bine de acest lucru și anume, ori, pur și simplu, renunți, da? Renunți și schimbi ceva, ori accepti așa cum este. Asta depinde de tine. Cu magicianul aș spune că ai șanse de îmbunătățire. E posibil, nu știu, dacă așteptai vreo avansare sau așteptai poate să găsești ceva de muncă. Sunt șanse să vină acest lucru. Haideți să mai scoatem o carte, încă o carte, te rog. Avem un 7 de bâte. Un 7 de bâte care vorbește de posibilitatea pentru unii dintre voi, posibilitatea deschiderii unei afaceri proprii. Unei afaceri proprii, da? Dacă ați fost într-un loc de muncă posibil, care nu prea vă convenea, nu știu, ori din cauza colectivului, sau poate din cauza bănuților, sau din cauza faptului cum erai tratat la respectivul job, cumva unii dintre voi se gândesc, au o idee extraordinară, au tot ce le trebuie, da? Mintea vă duce, dacă aveți și alte resurse care să vă ajute, vă puteți deschide o afacere, afacerea voastră proprie. Cu ce mai vine această 7 de bâte? Cu această posibilitate, odată, dacă aveți un job care, la fel cum am mai spus, are anumite chestiuni negative care nu vă plac și decideți să încercați ceva nou, avem magicianul care spune, da, oportunități or să fie, da, îmbunătățiri pot veni chiar și la locul de muncă unde te afli, doar că trebuie să-ți folosești un pic și imaginația, și înțelepciunea, și inteligența, da, să ai cât un pic din toate, cam toate armele de care dispui, pentru că există posibilitatea unei avansări posibil, a unei promovări, în general o îmbunătățire la locul de muncă. Totuși, cu 7 de bâte trebuie să vă spun că dacă va avea loc această avansare, va trebui să fiți pe poziții, va trebui să vă asumați și anumite inconveniente. De ce? Vor fi mulți nemulțumiți. Vor fi mulți nemulțumiți. Așa că aveți grijă, dar voi sunteți pe o poziție de putere, veți fi pe o poziție de putere și cumva veți pune o limită, adică e ca și cum ți-ai zice, mi-am asigurat locul și nu vă este atât de frică. Pentru cei care căutau un job și poate își luaseră speranța, își luaseră gândul, o idee strălucită vă vine sau apare brusc ceva, un loc de muncă, unde va trebui, nu veți fi singuri, desigur, vor mai fi și alți candidați pe acest post de muncă, unde tu va trebui să fii foarte hotărât, am văzut bine și cu această energie, da, hotărâre, înțelepciune, istețime, inteligență, da, în așa fel încât să poți obții acest job. Dacă ești hotărât și nu te lași și aduci exact tot ce trebuie, să folosești, cum avem magicianul aici, să folosești comunicarea, cam tot ce reprezintă tarotul prin elementele sale. Da? Magicianul are toate elementele. Da? Are și comunicare, istețime, inteligență, dar are în același timp și o manieră asertivă de a prezenta lucrurile, da? O putere de convingere. Așa că pe planul ăsta profesional cam așa stă treaba, dragilor, pentru voi. Haideți să vedem pe plan material ce vine pentru dragii mei din Berbec în următoarea perioadă de când urmăresc această lectură.
Ia să vedem. Chiar 3. Dragii mei dragi, pe plan material ați dus o perioadă destul de dură. De ce? Ceva s-a întâmplat. O schimbare foarte neașteptată, o schimbare care va lua pe nepregătite și care va cam da toate planurile peste cap. Aș spune că ați început să faceți economie la maxim. Da? Nu știu, s-a întâmplat ceva. O schimbare bruscă pe plan material relaționată cu banii, care va da peste cap. Nu prea v-a dat multe variante sau aproape deloc. Dar asta v-a făcut să economisiți la sânge, să economisiți foarte mult. Totuși avem lumea, am vești bune pentru voi, dragilor, pe plan material. Lumea care vine cu, cum să spun eu, cu problemele care încep să dispară așa una câte una. De ce? Pentru că toată această perioadă în care ați fost nevoiți poate să aveți așa un regim foarte spartan din punct de vedere material, da? Cum am mai spus, economie la sânge, se încheie această etapă neagră și lucrurile încet, încet încep să se îmbunătățească. De ce? Pentru că am și un 3 de cupe. Un 3 de cupe care îmi vorbește foarte mult de, cum să spun eu, de preocupări care încet, încet încep să dispară. Da? Vei ajunge poate în momentul în care să poți cheltui niște bănuți pe, pur și simplu, pe plăcerile tale pur personale, da? Poate dacă n-ai putut să-ți cumperi, pe bunăstarea ta personală, pe ceea ce poate o lungă perioadă de vreme nu ai putut să-ți permiți. Iar lumea vine cu stabilitate. Posibil unii dintre voi să poată să obțină un câștig în urma unei vânzări-cumpărări, poate. Bani care vin din exterior, iară. Oricum, așa ca și concluzie, pe plan material se încheie o etapă destul de neagră, din câte văd eu, pentru voi, dragilor. Totuși, dacă tot ați avut această perioadă de economii și de restrângeri de bănuți, 3-ul de cupe te îndeamnă, da, poți să cheltuiești pe bunăstarea ta personală, poți să îți faci timp poate să mai ieși în societate, să te bucuri până la urmă de micile plăceri ale vieții, dar într-un fel să nu exagerezi, da? Adică de acum să-ți fi învățat lecția cumva, ca să zic așa, și tot pățitul să fie și priceput. Haideți să vedem pe plan sentimental pentru dragii mei din Berbec, pentru cei care sunteți deja într-o pereche formată sau într-o relație, indiferent că ea este oficială sau nu. Și avem așa, un rege de bâte. Dragilor, se pare că voi faceți lucruri împreună. Sunteți, cel puțin într-un trecut foarte apropiat, ați avut o perioadă destul de stabilă, destul de liniștită în relație. Dacă unii dintre voi, nu știu, ați avut o situație un pic mai negativă, cumva trebuie să lucrați, sau poate chiar ați lucrat amândoi pentru a salva relația. 4 de spade îmi vorbește de o situație în care ceva te deranjează. Poate nu neapărat la perechea ta. Poate ai tu o frământare internă. Ai ceva care te macină și care te obosește maxim. 4 de bâte vine și cu un sfat, ca să zic așa. Perechea ta ar trebui să știe de fapt ce te frământă, ce este în sufletul tău. Avem un cavaler de bâte care îmi vorbește de posibil un compromis pe care ar trebui să-l faceți poate amândoi, dar un compromis venit din sinceritate. Și nu știu dacă unii dintre voi aveți copilași, dar se pare că dacă aveți vreun copilaș sau mai mulți, mai măricel așa,
Aș spune că intervine într-un mod pozitiv în rezolvarea acestei situații. Este ceva ce voi nu reușiți să scoateți din interiorul vostru. Ceva vă deranjează, ceva vă macină. Și cum am mai spus, nu, e posibil să nu fie neapărat legat de perechea voastră, poate să fie, sigur, dar poate să fie o problemă externă, care nu are de văzut nimic cu perechea voastră, dar pe care voi nu o spuneți și vă macină. Da? Cumva, eu aș spune că lucrurile se rezolvă, dar cumva ar trebui să încercați să fiți sinceri și să spuneți ce vă frământă în așa fel încât să puteți face acest compromis într-o manieră sinceră și corectă pentru fiecare. De asemenea, eu aș mai vrea să mai spun un lucru. Dragilor, între voi există atracție, există pasiune. Și aș vrea să spun că voi puteți fi oricare. Da, avem zodii de foc, la fel ca și voi, berbec, leu, săgetător. Deci puteți fi acest rege de bâte, puteți fi acest cavaler de bâte. Doar că e ceva, nu știu, în care ați vrea să vă manifestați cumva pasiunea, dar e ceva acolo care vă obosește, care nu vă dă pace. Pentru unii dintre voi, mare atenție, ar putea să fie o problemă de sănătate. Mare grijă. Ascultați-vă organismul. Bun. Haideți să vedem. Cei care sunteți singurei, ia să vedem ce energii surprindem. Avem un 3 de spade, o tristețe, se pare că pentru mulți de curând apărută. Dragii mei dragi, care sunteți burlaci sau burlăcițe, treiul de spade îmi vorbește de durere. O durere emoțională profundă, o stare așa de tristețe din cauza poate a singurătății sau poate din cauza faptului că cineva v-a trădat, cineva v-a mințit. Sunt consecințele care vin în urma acestei trădări. Mulți dintre voi încercați să reparați ceea ce deja este stricat, ceea ce deja este rupt. Iar lucrul ăsta parcă vă adâncește și mai mult în suferință, și mai mult în decepție, și mai mult în anxietate. Sunteți într-o imposibilitate cu acest 7 de cupe. Aș zice, ori, dacă într-un trecut ați trecut prin această fază în care tot ați încercat să reîncălziți o mâncare care deja îi trecuse și timpul de expirare, e posibil ca unii dintre voi să fi întâlnit pe cineva, posibil cu legături din zodii de apă, rac, tăși sau scorpion, și să fiți în acest moment cu capul așa în nori. Dacă la începutul fiecarei relații totul este ok, totul este roz, totul este super, super frumos, da? Și să aveți așa o stare așa de norișori, roz așa, ceea ce nu este rău. Pajul de cupe vine și el cu, nu știu, e posibil să găsiți pe cineva sau ați găsit deja pe cineva mai tânăr. Da? Mai tânăr decât voi, ca și vârstă. Din câte văd eu aici, unii dintre voi chiar ați reușit cumva să treceți de această fază. Alții, mare atenție, alții, dacă nu ați cunoscut încă persoana, o să o cunoașteți. Și trebuie să vă spun că această persoană pe care voi o să o cunoașteți va fi o persoană foarte, cum să zic eu, foarte gingaș așa, foarte, cu foarte mult spirit artistic. Nu știu, e posibil să-i placă să facă ceva legat de artă sau să cânte sau să se ocupe de modă, poate, nu știu, să aibă așa un simț artistic, dar în general este o persoană empatică, o persoană care, cum am mai spus, e foarte gingaș așa. Și voi să vă puneți întrebarea, domne, o fi bine, nu fi bine, aleg, nu aleg, da? Și să aveți așa un moment de gândire de asta mai încurcată. Ce fac? Mă apuc sau nu mă apuc?
Dar această persoană vine în calea voastră și eu aș spune că voi o cunoașteți. Această persoană cine este. Haideți să vedem ce mesaj au cavalerii de dragoni pentru voi, dragilor din Berbec. Am ales acest oracol pentru lectura de azi. Haideți să vedem care este mesajul pentru dragii mei din Berbec pentru următoarea perioadă. Oh, ce interesant, îl avem pe Lauții și pe Sunshine, care ne spune în felul următor. Ne vorbește de înțelepciune, la fel ca și energia voastră. Nu știu, sunt niște cărți tare frumoase, sper că se vede. Mie îmi plac foarte mult și spune așa: ai grijă cu cuvintele. Cu unele te poți răni chiar tu însăți, așa că vorbește cu dragoste și cu pozitivitate. Lasă cuvintele. Folosește cuvintele, urmează-ți cuvintele și lasă ca zâmbetul tău să fie așa ca un obiect de decorațiune, da? Adică să nu-ți dispară zâmbetul de pe chip. Trebuie să vă spun că Lao Tzu a fost un filozof, nu budist, în zona aia asiatică, și el vine cu o mare și o mare înțelepciune, mai ales cu această carte. De ce? Pentru că el însuși spunea la un moment dat că el a ajuns maestru, da? Este foarte respectat și foarte iubit de către poporul său și la un moment dat a spus: eu, ca să pot ajunge maestru, eu am trecut prin foarte multe experiențe, prin propriile mele greșeli. Ceea ce pentru alții e considerat un drum greu, pentru mine de fapt a fost nu neapărat ceva ușor, dar el și-a dat seama că de fapt experiențele grele prin care a trecut l-au făcut să crească din punct de vedere spiritual. Așa că vine cu acest îndemn, ca să zic așa, de a învinge în permanență toate provocările care vin în calea voastră. Pentru că ele vin să ne învețe lecții. Și dacă acest maestru, care vorbim de o persoană care a trăit, da? Dragonii nu știu eu dacă au trăit sau nu, dar acest personaj a trăit. Și este și în ziua de astăzi, în zonele astea asiatice care sunt cu Buddha și cu chestiuni religii de genul ăsta, este foarte respectat. Da? El a devenit un filozof foarte, foarte cunoscut și respectat. Și asta nu înseamnă că nu a avut o viață grea. A avut o viață foarte grea, a făcut greșeli și a recunoscut și a spus: greșelile pe care eu le-am făcut m-au făcut ceea ce sunt astăzi. Experiențele grele prin care am trecut m-au făcut să ajung acest maestru respectat de toată lumea. Nu neapărat trebuie să deveniți și voi vreun maestru, dar învățați din lecțiile care vin, luați-le așa cum vin, învățați din ele și mergeți înainte. Da? Că înapoi știți ce este. Acum, dragilor, vreau să scot niște mesaje. Mai bine aș spune, nu sunt mesaje, sunt niște confesiuni întunecate, sunt niște confesiuni ascunse, pe care anumite persoane nu au curajul să vi le spună în față. Acum, depinde de voi, eu o să vă las pe voi să vă folosiți intuiția și să vedeți cam care ar fi mesajul pentru voi. Da? Sau cam care ar fi, deci sunt foarte nerăbdătoare să iasă, în condițiile în care sunt foarte puține. Am scos primul mesaj, voi scoate 3 mesaje. Deci sunt confesiuni, da? Sau gânduri ascunse de la o persoană pe care voi o cunoașteți și pe care probabil că nu are curaj să vi le spună. Da? Voi alegeți, folosiți-vă intuiția, dragilor. Și avem primul mesaj, care ce ne spune? Depinde de tine prea mult ca să te las să pleci. Am o codependență, am o problemă cu codependența. Asta ce înseamnă? Există o persoană în viața voastră
care efectiv, din diferite motive, nu vede viața fără voi. Haideți să mai scoatem un mesaj, încă unul, te rog. Sper să vi se pară interesant. Avem așa. Concentrarea mea în acest moment este pentru viața mea. Nu vreau să fiu plictisită, făcându-mi griji pentru tine. Al doilea mesaj. Și mai avem unul. Am atât de multe regrete care mă împiedică să merg înainte. Deci este al treilea mesaj. Bun, dragii mei, dragi, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu, ca de obicei, vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc pentru comentarii, pentru like-uri. Vă doresc să aveți următoarea perioadă să fie una cât mai înțeleaptă. Aveți grijă de sănătatea voastră, aveți grijă de voi și fiți înțelepți. Și nu vă speriați de toate provocările care vin în viață. Ele vin cu un scop. Vin cu un scop bine determinat, chiar dacă de multe ori, la momentul respectiv, nu le vedem. Numai bine vă doresc, dragilor, iar dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, pentru cei care nu s-au abonat, îi îndemn cu mare drag să o facă, este gratuit și, de asemenea, nu uitați un like, o distribuire, un comentariu. Eu oricum îmi fac timp și răspund la toate comentariile și trebuie să fac o mică specificație. Eu public aceste lecturi la nivel, ca să zic așa, global, în mai multe limbi, dau posibilitatea tuturor să le urmărească și cei care sunteți de altă naționalitate decât cea care sunt eu, puteți să-mi și simțiți nevoia să-mi scrieți în limba voastră nativă. Chiar vă rog să o faceți, nu e niciun fel de problemă, avem Google Translate care ne ajută să comunicăm. Chiar mi-aș dori cei care sunteți de altă naționalitate decât cea română să-mi lăsați câte un comentariu. Să-mi spuneți, ați rezonat, n-ați rezonat, da? Și trebuie să salut mai ales bucureștenii mei, care sunt number one pe România. Am provincia di Milano, am Mexico, da? La capital de Mexico, un saludos para todos. Și de asemenea multe alte orașe și din România și de peste hotare. Germania, iar din Germania salut atât românii mei cât și alte persoane care mă pot urmări de acolo. Eu vă mulțumesc tuturor, vă urez numai bine, multă energie pozitivă, iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!